Salutare lume și bine v-am regăsit la Andrei Andreea, la canalul meu. Astăzi voi juca un joc pe care nu l-am mai jucat. Mi-am mai instalat câteva jocuri pe care nu vi le-am arătat. De exemplu, mi-am instalat Dismount Stair, Toilet Time, Plamburger și Free For... nu știu cum. Astăzi voi juca un joc pe care nu l-am mai jucat, restul le-am jucat pe toate, dar câteva dintre ele nu vi le-am arătat, de exemplu Five Nights at Freddy sau Toilet Time. Ei bine, astăzi o să vă arăt Free For... jocul pe care nu l-am jucat niciodată. Hai să vedem. Cartoon Network. Glitchnap. Stai să-l dau mai tare. Free For All. Așa se numea jocul. Scuze, da, v-am spus că nu l-am jucat niciodată. Așa vedem. Ce trebuie să facem? Lăsați telefonul pe mine. Cum se joacă jocul ăsta? Photo finish. Use stickers to help animates his selfie style. Pricep. Trebuie să le pun eu. Bun. Hai că e bine, am făcut bine cât de cât. Am făcut bine cât de cât. Hai să dau mai încet acum. Zero Radical Selfie. Stai că vreau să ies de pe jocul ăsta, vreau să încerc altul. Așa, ăsta cu cu ăsta cu ursul polar, îmi place ursul polar. Calea ursului. Ice Bear has ninja stars. Sure. Ice Bear should have trained before coming. Cam greu jocul. Play again. Am primit ceva de la Gameloft. Ice Bear should have trained before coming. Ce-ai fi primit, nu știu. Ieși! Hai să vedem. Ăsta.
E cu un Segway. Un Segway. E interesant, e cu un Segway. The Wheel Deal. Așa. Da, bla bla bla. Încă vă loveți gretarele! Vă loveți pe voi și gretarele voastre! Yeah! Vă loveți mesele! Yeah! Da! Wow! A fost cam plictisitor ăsta. Da, cam plictisitor jocurile astea. Cam plictisitoare. Ia asta cu cafea acestea. Da, el panda mei caca. Bun. Avertismentul clinic. All good here. How do we do? Cam grele. Astea de făcut. Sunt cam grele. Da. Bun, vreau să încerc să le joc pe toate. Toate, bă! Bă, toate! A, ești mă de pe ăsta. Clătite și pe aia ăla cu hamburgerii sau nu știu ce-o fi. Bun. Clătite și hamburgeri. Bă, frate, îmi fac astea foame. Ce căcat în cur? Ce dracu trebuie să fac? Priятного аппетита! Ice Bear feels shame. Ok, chiar nu știu ce trebuia să fac la asta, dar eu mă dracu. Oricum, și mai avem pe ăsta cu hamburgerul și am terminat video. Îți place să încerci jocuri? Dă click! Reclame idiote și greze. Clicul mătii. Clicul mătii. A, mă, mai repede că mă enervez cu Cartoon Network. Ceea ce e interesant, eu mă uit la Cartoon Network în timp ce mă joc. Nu este interesant. Și fix la We Bar Bears mă uit. So, who's hungry? Samples? Trebuia să-i dau flip. Asta e. Mult noroc data viitoare. Cam atâta pentru video de azi. Sper că v-a plăcut. Eu sunt Andrei Lixandraia și vă spun la revedere.